Bună ziua, lume! Și azi am revenit cu un nou episod și vreau să vă zic o chestie foarte, foarte importantă. Mi s-au șters niște videoclipuri și așa că voi ați rămas puțin mai în urmă. Am făcut aici, după cum vedeți, multă lână și asta ne-am consumat și din sabie, dacă vedeți, am făcut multe chestii. Uitați acolo oaie și vreau să vă zic, uitați casa noastră, cea de pe Creativ. Și vreau să vă zic că am ceva să spun. Voi, cum n-ați văzut, credeți că am folosit Pocket-in Editor ăla și chiar n-am folosit. Dacă vreți să mă credeți, dacă nu, nu. Mie tot îmi convine, oricum vreți voi și mie îmi convine totul. Deci, aici vom coborî frumos pe două părți. Aici am acoperit pentru că trebuia să mă duc și să fac, să ne ducem să luăm lemn. Aici, așa, din pădurea asta. Celul ăsta o să-l las aici, ăsta așa, de aici, așa. Și asta putea să mai filmez încă un episod, pentru că sunt liber, este joi, vineri, nu prea am ore grele și m-am gândit să mai filmez. Poate voi filma cu un prieten, nu știu sigur, dacă și el e liber. Dacă nu, vom filma singuri. Deci, momentan acum e ora 1:30 și da, trebuie să ne uităm, adică să ne mai uităm peste ce am făcut, pentru că și eu, când mi s-au șters videoclipurile, am început să fac crize de nervi, că de ce mi s-au șters, și am zis că mă las de chestia asta. Sper să mă înțelegeți că e greu să iei totul de la început și am făcut multe chestii din chestia asta, știți, și nu mi-ar fi plăcut deloc să iau de la început altă serie și iar să încep bună ziua toată lumea și facem o serie nouă. Nu. Am început-o pe asta, ne-am obișnuit cum suntem. Dacă ni se va mai întâmpla chestiile astea, să știți că eu spun adevărul, nu mint, și dacă mint, vă zic că o să cam glumică, nu știu ce. Pentru că nu îmi place să mint, mai ales când vine vorba de serie. Pentru că mi-o place și nu vreau să-mi zic, da frate, am folosit Pocket sau nu am folosit, și în cazul meu când fac o serie nu folosesc. Ok. Acum am strâns ceva lemn 4-6 de neprelucrat. Lemn neprelucrat, e bine și așa, nu e rău. Și acolo la subsol vom face din slaburi de stone slab și din oak log, adică oak, așa era, parcă oak, da. Și nu știu, aș pune pauză, dar nu știu cum se pune la Mobizen-ul ăsta nebun. Și în fine nu o să pun. Ok, ce să vă mai zic? Mie îmi convine foarte multe chestii, când filmez, cred că mie mi s-au șters pentru că n-am mai avut memorie în tabletă. Da, știu că e aproape imposibil, știu că majoritatea nu mă credeți că e posibil să nu mai ai, da, se poate să nu mai ai. Ok, pe aici să coborăm frumos pe oc. Și chiar și aici. Da, nu o să mai astupăm. Și facem în fiecare
colț, dacă tot am pus. Mai trebuie și aici. Ok. Și de dacă vă întrebați de ce nu mai am mult din shovel, păi da, am nivelat pentru a putea face casa. Cum nu știți, pentru că mi s-au șters videoclipurile. Da, asta este. Ok. Și sigur în vara asta, vara de 2015, o să, dacă nu am corigențe, Doamne ferește, nici nu o să am după mine. Dacă nu o să am corigență, mă apuc de o serie de Minecraft, adică de seria asta, și mă apuc de YouTube. Și o fac pe YouTube și o să ne placă tuturor. Ok. Aici. Aici. Aici va veni cu stone slab. Ok. Facem la fel și aici. Ok. Și aici. Ok. Restul va fi sau nu. Așa va fi. Și ba da, poate. Ba, eu zic să fac și aici. Așa, în colțuri. Ok. O să ne urcăm din nou sus și în episodul, adică tot în episodul ăsta, vreau să zic, o să ne continuăm proiectul ăsta. O să ducem și puțină lumină acolo. Dar mai ne trebuie încă ceva timp. Și da, aș încheia episodul aici. Ne vedem data viitoare la un nou episod din seria noastră. Pa, pa!